bonjurică, bonjurică, cum zice o prietenă de-a mea de la București. Astăzi am venit la Marea cea Mare și este divin, este superb și sunt super fericită. Da, chiar mă simt aiurea să vă spun că sunt de fericită, pentru că sunt efectiv în perioada studenției în care, adică așa mă simt, exact ca atunci când în fiecare zi aveam posibilitatea în pauza cea mare să merg să îmbrățișez marea, că de asta sunt atât de îndrăgostită de mare în toate formele ei. Iar acum este în forma ei cea mai faină, de forță, putere, încredere, pasiune, duse chiar la apogeu. Wow, este adorabil și vântul este destul de puternic. Eu știu că el poate fi și mai puternic, dar este destul de puternic, adorabil și nu este foarte rece acest vânt, nu este foarte rece. Uitați-vă să vă mai arăt încă o dată ce se întâmplă în partea cealaltă, că parcă ar ploua și păsările sunt pe cer. Nu știu dacă reușesc să le prind. Pescărușii care doar plutesc. Sper că am reușit să-i prind și pe ei. Da, este divin. Mulțumesc Universului, mulțumesc Mamei Natură, mulțumesc acestei vieți, mulțumesc că exist, că respir, că pot vedea toată frumusețea asta care ne înconjoară. Vă rog și pe voi să trăiți în fiecare zi cu bucurie, cu respect față de voi și față de alții, pentru că fiecare clipă din viața noastră poate fi și ultima clipă din viața noastră. Nu uitați chestia asta. Să fim buni, frumoși și înțelepți. Vă îmbrățișez cu toată dragostea de care un muritor este capabil. Yeah!